Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Înainte de a prezenta ce am aici, dați like și subscribe și apăsați pe clopoțel că nu durează mult. În video de astăzi mi-au ajuns piesele pentru Husqvarna. Le-am desfăcut să fiu sigur că mi-au ajuns tot ce am comandat și în regulă. Deci, asta nu mai trebuie. Asta e factura. Aici sunt produsele, da? Asta e talpa de pe care o să luăm primul furtun, returul, al doilea, turul. Ăla de jos, tur, sus, retur. Sus vine asta, jos vine asta. Așa. Deci, cu ăstea vine rezervor. Cred. Stai să vedem la astea cum era. Da, ăsta era în rezervor și ăsta da. Da. Deci, dacă o punem pe lângă asta, ăsta în rezervor. Dacă o punem așa, ăsta e în rezervor și ăsta iasă în afară. Deci, cam așa. Mai avem aici, ăsta iară îl aruncăm. Aici avem, mi-am mai comandat eu că mai trebuie o bujie. Încearcă tata să pornească tractorul, dar nu cuplează. Dacă l-auzi, nu știu dacă se aude pe video, dar o porni tractorul. Ăsta e argometră. Mi-am cumpărat o bujie acel. Asta o să o folosim în alt video. Aici am un filtru de aer nou și aici am mai multe bujii pe care o să pun și asta nou acolo. Aici am aceste două piese, dintre care nu o să folosesc numai una, adică asta. Pompița de amorsare, că am rupt-o, am zis că îi cumpăr una nouă. Cele două furtunuri ne apucăm de montat. Prima dată o să-mi aduc ceva, stați. O să-mi aduc de aici aceasta. E o șurubelniță, îi s-a rupt vârful și o pot folosi, că aici este un bolț. Și o pot folosi, stați un pic, să scot bolțul de aici. Revin că e înțepenit, că e bolțul mai gros. Am revenit, am scos piesa, am întâmpinat o mică problemă. Ăsta nu-i bun pentru ăsta. Acolo, când am căutat, scria 435. Da? Atâta drojba. Aici nu mai dă. Uitați, deci el așa ar trebui să vină. Vedeți? Nu are problemă, e un pic mai mic. Asta, clapeta asta s-a rupt. Unde pun arcul? Încerc. O să revin, încerc să-l pun. Dacă nu pot, o să-l... nu știu ce o să-i fac, dar trebuie să-i fac ceva. O să revin. Am revenit. Am pus aici asta nou. Să nu credeți că e stricat sau ceva, că nu vine înapoi. Pentru că, uitați, vedeți, el îl împinge de aici și el merge înapoi automat. Apăsăm asta și se turează. I-am pus furtunurile, amândouă, tur, retur, fiecare la locul lor. Deci facem capacul de aici, că nu... Luăm filtrul de aer jos, l-am pus să nu intre mizerie, punem motorul pe talpă, îl prind, după ce l-am prins, revin, după ce pun motorul înapoi. Am revenit, drujba e montată, tot pus pe ea. O să luăm de aici astea două cu benzină. Așa, pâlnia. Și o să punem, aici a rămas ăsta, nu l-am schimbat. Ăsta cumva s-a potrivit, am modificat eu puțin. Nu am arătat pe video ca să nu aud hate.
totuși. Hate, puțin zis hate. No. Am mai spus aici limitat, adică să vedeți câtă benzină mai aveți în ăla. Nu știu dacă se observă filtrul de benzină. Se observă amândouă furtunuri, unul e acolo mai sus și ăsta e. Prima dată o să punem din sticlă. Mai greu cu o mână, dar ce să facem? Am văzut că mulți mi-au spus prin comentarii că să-mi cumpăr GoPro, trepied. În momentul de față nu am bani, nu pot să zic că nu am bani, dar nu pot să-mi cumpăr, n-am posibilitatea. Acum pot să pun comandă pe internet și îmi vin și le plătesc, dar nu am, pentru că de pe GoPro trebuie să scos filmări, nu e ca pe telefon. Și nu am, îmi trebuie să-mi cumpăr ori calculator, ori un calculator, ori un laptop, pentru a putea să-mi scot și eu filmările de pe GoPro. Până să-mi cumpăr, atunci o să filmez de pe GoPro. Până atunci nu cred că o să mă mai vedeți pe mine filmând cu GoPro. Și o să mai fac video că am un șopru pentru scule. Vedeți acolo. Se vede ce am știut. Și mere se turează. Se observă. Uitați. Gol. Plinul. Îs curios. Tare curios. Vine benzină la pompiță. 1, 2, 3, 4. Se observă că vine 5, 6, 7, 8, 9, 10. S-a umplut pompița. 1, 2, 3. E o pornire care are un stil. În jos, stop. Și în sus, trebuie să trageți, uitați. Vezi? Pac, vezi? Și după aia vine. Trageți de șoc. Nu știu unde să pun telefonul să și vadă aici ce fac. Să sperăm că se observă. Hai să o pornim. A pornit odată. Apăsăm șocul. Opa! Dacă nu vrea să pornească, ne schimb bujia. Mai tragem o dată șocul. Cred, nu sigur, benzină în care nu-i de la furtună, n-are cum să fie. O să schimb bujia cu aia nouă care am luat-o pentru mine. Asta este. Dar după aia nu asta ar fi o problemă. Că pui bujia mea, n-am nicio problemă. Eu o să văd că merge, atât. Că n-am. Punem bujie nouă pe acum. Contra cost, normal. Dacă vrea să o lasi bine, dacă nu eu o dau jos. Cumpără el bujie și dacă vrea și eu pun. Nu cred că e așa greu să vă puneți o bujie. Nu cred. Eu nu cred treaba asta. Nu știu dacă s-a observat ce am făcut. O să pun camera mai aici. Și o să încerc să stau eu aici. De turat se turează. Da,
Da. Cred că la... Se golește pompița, dar de ce? Ah, mai are în rezervor. Deci? Nu știu, stați un pic, că am aici o cheie pentru reglaj. Nu știu sigur care-i baiul, dar încercăm să-i dăm relantiu mai... Nu știu dacă se învârte, că nu știu ce e aici. Gata. I-am dat relantiu mai mic. Nu știu unde să pun camera, așa mai sus. Sperăm că se observă tot ce fac. Opa. Camera, puțin zis camera, telefon. Mai trebuie puțin reglată, aici mai jos. Așa. Dar nu știu ce reglată este. Că nu văd să pot să reglez. Adică carburatorul să-i dau. Da, relantiul tot mai mic. Și să-l dau mai mare cotul. Hai să vedem. Vedeți? Dar la cotură nu mai pornește. Da, mai mic, da. Nu știu care-i baiul la asta. Vedeți? Prea mare relantiu. Se turează prea dificil. Mai tragem ștocul. Ui, cum să... Nu pot să o reglez cum vreau eu și... Mă supăr rău. E. Mă supăr tare. El trage... Ce trage? Să-și ia din la aprindere? Da, nu cred. Dar o pornesc și o opresc. Hai pot. Încerc să o turez. Nu pot să o opresc, știți? O să revin. O să revin când îmi dau seama de ce merge așa. Am revenit. Nu știu ce poate să fie, nu mi-am dat seama. Benzina e tot acolo. Cam asta ce a spus video, dați like, subscribe. Facem 100 de urmăritori, 100 de followeri. Revin.